Salut! Astăzi vă arăt cum să citiți un Continental 807 Evo PSA, Volvo, Ford, același lucru. Așa. Acesta este calculatorul nostru. Aici vom avea conexiunile frontale. Aici. Să fiți atenți că aici la VK o să fie cu roșu la PCM Tuner și o să scrie VKK. Le conectați ca să poată funcționa. Ok, restul sunt la fel, au aceeași culoare. Așa. Acum vă voi arăta cum să vă conectați la boot. Aici 1, 2, 3 pini și unul de CNF. Care este acesta? Cred că se vede. O să dau puțin zoom. Uitați aici. Ok. O să vă arăt și aici. Ok. Deschidem PCM Tunerul. Dăm nu. Aici vom merge, o să vă arăt cum să faceți. Inferno Tricore BSL și o să mergeți la TC 1797 micro. Acesta este harta. Iar acesta este EEPROM. Noi să zicem doar harta. Deocamdată. Micro. Ok. O să dăm identificare. O să dăm yes. Gata, identificat. Și acum vom da RIP. RIP data. Aici vom selecta PSA Evo, cum vedeți aici în imagine. Ok. Ok și așteptăm. Va dura câteva minute. O să dureze ceva. Am încercat să citesc cu ajutorul kit-ului, dar nu se poate. Ajunge până la 75% și după așa eroare, nu mai vrea să mai citească. Habar n-am. Am încercat și cu 13 V, am crezut că nu are alimentare suficientă, dar nu merge. Este puțin și terminăm. Este mult mai rapid decât kit-ul. Păcat că nu avem prea mult de ECU-uri, calculatoare. S-a terminat, vom să luăm pe desktop, punem PSA
map. Ok, save și cam atât a fost. Sper că v-a ajutat. La revedere!